dragii mei, episodul 4 din Clubul Vinerilor. Încă se pare avem level maxim. Ce? Vrei să ridic amândouă mâinile? Uite, ce zici de un picior? Nu, mai bine amândouă. Acordăm 2 minute și vom controla mingea magică. Nicio problemă. Ai grijă, Tracy merge înspre tine. Mai ai 10 secunde. Se întâmplă ceva foarte ciudat aici. Mingea magică a dispărut. Era pe asta, am văzut-o. Obiecte care dispar pur și simplu? E chiar înspăimântător. Ține-l jucatul ăla. Lucruri care se mișcă nu-i deloc ciudatilor. E terifiant! Bine, păstrează-ți calmul. Trebuie să existe o explicație. Poate ai luat cu tine mingea magică atunci când l-am urmărit pe Angelo, dar ai dreptate. Hai să refacem traseul. Noi am fetelor. Mingii magice! Angelo a fost aici în casa asta. Am dreptate? A spus nu! Haide, spirite ale mingii magice! Spuneți-ne adevărul! Lola e implicată în șarada asta, nu-i așa? Vei, sunt nevinovată! Trebuie să pleci! Pleacă acum! Ei spiritul nu știu cum face, dar sigur el face asta. Expresia fetei e de Da, și ninja ce-ai pus și cameră video în camera Lolei. Șeful, ești un geniu. Știu. Și acum să acum o să mergem să punem abonații. Tracy, te rog să pleci. Da, Tracy, spiritele nu te vor aici. Nici vorbă, rămân și gata. Pe nume. Trebuie să pleci. Tracy, pleacă. Mingea asta nu e magică. E doar o jucărie. O jucărie pe care am modificat-o să o pot controla. Iar acum e stricată. Tracy, nu din nou iei spiritele în derune. Răzbunare, Tracy. Tracy, veni după tine. Este lectură de la A la Z. Bravo, băieți, bravo și ție. Voi doi ați făcut asta? Băieți, cum ați făcut așa ceva? A fost înspăimântător. Nu pot să cred că ați făcut asta. Sunt atât de înspăimântată.
Chinul ca de obicei stă ca șmecherul aici. Noi ne distrăm. Înapoi! Hop! Nu! Oh, așa, bun. You left! Rex și Hera stau ca de obicei aici. Ibrahim stau ca de obicei aici fericiți. Zambila cu Fisa stau și ele aici și se distrează. Aici stă pătatul. Gigel stă cu femeile. De fapt. Bună fată. Bine. Haide, fetiță. Că nu prea mă lasă să mă... Gata, am perecheață. De fapt, am îndresat-o până și o să mă scuzați că mi și da, o să trebuiască să mă dă pe creativ și să iau o armură. N-am de unde să iau. Cred că o să pun o armură de gold sau de piatră. Și o să le punem. Dar nu știu la asta încep să ne-am dat și pe creativ. Știu că nu trebuia, dar n-am avut ce să fac. Bine. Vom încerca să plecăm cu ea un pic să vedem cum de mult. Cât de bună e. Văd că n-are multă viață luată de la o cădere înaltă. Movement speed! Ce tare! Bine rapidă. Cred că rapid... A, mă știu de la maică sa. De la taică s-a moștenit viteză. De fapt, de la maică s-a moștenit viteza și de la taică tot viteza. Doar că nu știu de la cine are gena asta, că nu sare deloc sus. Mă voi duce acum să mă uit. Cu cine seamănă, mă, ea așa de nu sare deloc. Hai să sărim la mama. Bine. Maică sa, să încercăm. Pe maică sa, fetița rea. Este o fată foarte rea. Super dimensional. Văd că maică sa stare sus. Ia să vedem. De sus cât sare așa. De la maxim, chiar sare sus. Deci, de la maica sa n-am moștenit săritura. Omule, uite ce sare maica sa. Că și tot sare sus. Oh, și pătatul sare sus. Da, știți că unele episoade să le joc și pe multiplayer. Ia. Să vedem asta cât sare, mă. Să ne dăm așa, să vedem bine.
Păi și o să vedem acum cât de sus are ăsta și o să încheiem aici episodul. A, deci de la taică s-a moștenit săritura asta așa micuță. Bine, mulțumesc că m-ați urmărit și o să ne revedem în episodul următor din Clubul Minelor, adică episodul 5. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și astăzi. Vă spun pa, pa!